Este fericire mare în familia lui Mircea Ursu, cel supranumit Bodyguardul lui Dumnezeu sau spaima interlopilor. Acesta și-a botezat fetița, Giulia Catalea, la o biserică din capitală. A urmat o petrecere de zile mari la care au fost invitați să cânte maneliști celebri. Lăutari celebri, vine și Dani Mocanu puțin mai târziu de la Chișinău, în drum direct, Elvis Armeanca, Octavian Francezu, Alex, cum îl cheamă, Alex Show, o să vină și Leo de la Cuveit, Florin Salam o să facă și un program puțin mai târziu, mai pe seară. Eu l-am pregătit cu mult timp în urmă, că cu problema acesta cu COVID-ul, cu normele acestea, știți cum e, nu e programul până la 11, la 10 s-au închis toate. Fosta soție a lui Roman Abramovici